Salut! Bine v-am găsit la episodul 12. Astăzi o să discutăm despre emoțiile care declanșează boli. Hai să începem! Emoțiile se acumulează în ființa noastră din cauza stresului, a agitației mentale. La un moment dat, organismul nostru refulează prin stări de anxietate, atacuri de panică sau depresii. Aceste tulburări apar deoarece organismul nostru are nevoie, conform instinctului de supraviețuire, să găsească un mod, fie el și forțat, de a descărca ceea ce este periculos pentru sănătatea noastră. În cazul în care emoțiile depășesc pragul de suportabilitate, aceste descărcări emoționale ajung până în planul fizic și încep să se manifeste tot felul de boli, de la cele mai ușoare până la cele mai grave. Gravitatea bolilor este dată de natura lor emoțională, de intensitate și de perioada în care au fost stocate, iar transpunerea bolilor în planul fizic poate dura și câțiva ani. Poate vă întrebați, bun, și care este de fapt rolul acestor boli fizice? Păi, în primul rând este acela de a conștientiza în cele din urmă asupra suferinței tale sufletești, care de fapt a ignorat-o tot acest timp, ea având nevoie de vindecare. Greșeala cea mai mare pe care o fac majoritatea este aceea de a ignora importanța suferinței tale sufletești. Nu o consideră importantă, o ignoră, iar acest lucru va duce pe o perioadă mai lungă la a fi din ce în ce mai greu de a fi rezolvată. Boala sufletească se va transforma în cele din urmă într-una fizică. Poate nu în zile, dar cu siguranță în luni sau ani, dacă aceasta nu va fi rezolvată la timp. Care sunt emoțiile distrugătoare? Frica. O îngrijorare simțită în legătură cu un pericol, fie el real sau imaginar. Frica neprelucrată se manifestă la nivelul stomacului, a rinichilor, zona lombară, uneori și la nivelul gâtului, dacă are legătură cu ceva ce vrem să spunem, dar nu reușim. Neiertarea. Persoanele care nu iartă. Aici nu este vorba dacă ai dreptate sau nu în supărarea ta. Important aici este liniștea ta sufletească. Neiertarea slăbește sistemul imunitar și întreg organism. În mod particular, poate afecta inima. Furia este o încărcătură emoțională spontană, izvorâtă dintr-un sentiment de neputință de a mai schimba ceva. Furia se manifestă în special dacă are legătură cu criticile celorlalți în ficat, deoarece acest organ are rol de a neutraliza. Se mai poate manifesta la nivelul capului, a cefei, a picioarelor, dacă are legătură cu neputința, la nivelul spatelui, dacă are legătură cu flexibilitatea și poate declanșa infecții în tot organismul. Nesiguranța. Persoanele care au o încredere scăzută în sine, capacitate scăzută de discernământ, așteaptă mereu aprobări de la ceilalți pentru orice lucru mărunt pe care îl fac. Nesiguranța se manifestă în planul fizic, la nivelul stomacului, a genunchilor, gleznei, coloanei vertebrale și a umerilor. Rușinea. Simt că ceilalți îi judecă, că nu sunt suficient de buni, de inteligenți, de puternici. Prin această atitudine, tu pui pur și simplu puterea ta în
în mâinile celorlalți. Rușinea afectează pielea, stomacul, picioarele sau coloana vertebrală. Ca și tratament. Avem două posibilități de a trata suferința sufletească și de a le împiedica de a ajunge în planul fizic. Primul este tratamentul medicamentos. Dar acesta doar inhibă emoțiile, nu le descarcă. Iar la un moment dat există un mare risc ca acestea să recidiveze sub o formă sporită. Iar în timp, organismul nostru va deveni imun la tratamentul medicamentos. Iar al doilea tratament este prin psihoterapie, recall healing sau theta healing, cu ajutorul căruia vei putea identifica cauzele psihologice primare care au condus la această condiție. Sper că v-am fost de folos. Rămâneți sănătoși pe data viitoare!